Din septembrie 2015, un an jumate, e un an jumate? E, cred. Nu sunt bună la matematică. De-aia fac rochi. Înainte am avut acasă, cât eram în școală și aveam alte joburi mult timp, nu știu. Cred că în 2006 am făcut prima rochie, pe bani. Și înainte mai făceam eu chestii așa, blugi la fete și din astea la colegeri. Era un fel de bootcamp de business plan, cumva era un curs intens de 4 zile, da, gen 9 ore pe zi cu teme de casă, cu din astea, în care veneau tot felul de speaker să ne vorbească din experiența lor, mă rog, pe business. Și noi în timpul ăsta trebuia să coacem ideea noastră, dacă nu aveam una, să găsim una și până la final să avem un business plan și un plan propriu-zis de prezentat în fața unei comisii care era și dispusă să investească. Dacă ai văzut Arena Leilor sau chestii de genul, așa ceva de genul. Acum, probabil dacă mă uit la business plan-ul de acum 2 ani, să râd un pic de el, dar nu mă așteptam să câștig eu premiul ăla pentru cel mai bun business plan, că vedeam ce făcuseră colegii de acolo și chiar erau cumva idei foarte comerciale și ca business cu un rezultat financiar clar. La mine un business plan erau niște cifre din alea, așa, niște povești, ca și cum dați-mi bani mie să fiu fericită, să fac rochii, să fac ce-mi place. Și am câștigat, nu știu de ce, dar am câștigat eu. A fost fain. Aia, da, chiar am avut, era un fel de workshop de învățam oamenii cum să-și facă găuri în blugi. De ce să cumperi? Tu știi ce scumpi sunt blugii cu găuri și când poți să le faci tu. Dar nu e așa de ușor pe cât se pare. E de muncă și acolo, da. Șmirglu și, cum îi zice, răzătoare din aia de călcâi. Cumva freacă mai bine țesătura și se rup așa natural, ca și cum i-ai purtat tu mult timp. Că ăla e efectul. Să pară folosiți mult timp și că s-au rupt așa de la sine. Prefer să aleg când să am oameni, gen când e mai mult de lucru, anumite perioade, pe vară, de exemplu, o să am o fată la cusut și am o asistentă care vine când e nevoie de ea. De exemplu, azi trebuia să vină, nu știu unde e. Sau sun să o cert. Îmi place să am unele zile în care stau doar eu cu mine și îmi fac treaba mea. Nu, fără cățel e atât de aiurea că nu lipsește ceva pe aici, tot o caut, mă uit pe locul ei să văd dacă e aici. Ce-i Mia? Ce se întâmplă? Vrei aici sus? Nu poți să te țin în brațe, că ești grasă. N-avem loc. Cățelul este un asistent desăvârșit. Doarme toată ziua. Dorme la atelier toată ziua și când ajungem seara acasă, merge întâi la bolul ei să vadă dacă a apărut ceva nou, ceva mai interesant decât ce are în bolul de aici, după care se duce direct în pat, ca și cum, am lucrat toată ziua la atelier, sunt atât de obosită și doarme în continuare. Chiar recent m-am gândit la asta, că devine tot mai frustrantă partea asta de manufacturare, mai mult că e time consuming și nu pot să fac prea mult din ce-mi place. Cel mai mult îmi place, da, partea de design, discuțiile cu clientele și prima probă. După care aș vrea să apară ceva genie care gândește ca mine și lucrează ca mine sau mai bine ca mine, dacă se poate, și să termine cum aș termina eu, ca eu să pot să mă duc tot mai departe. Ceva ce implică și partea de comunicare și discuție cu clientele și, știu, le-am tot adunat. Sunt ca o băbuță din aia ce tot strânge chestii și după aia se miră că nu mai are loc. Nu am multe, vreau mai multe. Nu am multe, deci parcă de fiecare dată când vine o clientă nouă nu am ce să-i arăt. Vreau să am o cameră așa plină numai de materiale, să am pe toate culorile și toate texturile și tot ce se poate. Toată lumea râde de mine cu agenda mea de hârtie. Nu mai folosește nimeni agenda de hârtie pe care scrii cu pixul? Ziceam la un moment dat că încerc să-mi organizez timpul mai bine, să nu pun probe toată săptămâna, să am câteva zile doar de lucru la alte proiecte și așa mai departe. Și nu reușesc să fac asta. A durat o săptămână, cred, că am împărțit pe câteva zile doar probele și restul altceva. Dar nu știu de ce îmi fac singură asta, las de obicei și cele mai multe probe și cel mai mult de lucru pe vineri. Când lumea, de obicei vinerea, gata,
săptămâna, party. Ieftin în sensul că e, nu știu, ca un Logan fără chestii extra. În sensul că nu are tăiere automată a firului și întărirea cusăturii și tot felul de tools care nu le-aș folosi eu neapărat. Da, îmi place să depun un pic mai mult efort acolo. Pentru mine e cumva a dream come true că când lucram acasă aveam mașini din astea casnice, micuțe, mă rog. Și abia când am trecut pe astea industriale mi-am dat seama că, păi, ce s-a întâmplat, cum am rezistat atâta timp cu mașinile alea vechi. Da, eu sunt foarte mulțumită de ele și mai vreau, am așa o listă din aia, câte o rolă de hârtie igienică cu tot felul de chestii pe care le vreau la atelier. Nu mă interesează dacă mi-ar fi mers mai bine sau mai rău în alt oraș. Îmi place Timișoara. Și când eram în state și mă întreba lumea unde locuiesc și ce fac, de obicei oamenii care sunt născuți și crescuți într-un oraș vor să plece de acolo, indiferent de cât de fain e orașul ăla. Dar mie încă îmi place Timișoara, că e și destul de mic încât să poți să mergi pe jos dintr-o parte în alta dacă vrei și destul de mare încât să ai chestii de făcut. Simt cum crește în principiu așa de la un sezon la altul, de la lună la alta și evident de la un an la altul. Sper să fie tot mai ok financiar, nu neapărat pentru mine personal, dar să-mi permit și atelierul să-l cresc mai mult de atât. Pentru mine e cumva modul în care mă țin eu pe mine fresh ideile mele, că în principiu tot anul se lucrează la mirese, la comenzi, așa mai departe și de 2 ori pe an fac câte o colecție nouă în care îmi strâng eu ideile noi despre culori, despre texturi, despre forme, cum le văd eu și atunci numai bine am și ocazia să am pe lângă produse pe site și în show-uri așa mai departe, să am și variante pe care să le propun clientelor care vin la comenzi și cam așa, da, primăvară-vară și toamnă-iarnă, cam așa. Și pe lângă, printre ele, se mai fac tot felul de piese și unicat și mai departe, cu care mergem la târguri, le punem pe site, le avem în showroom. În principiu le fac pe măsură de model, mărime mai mică și cumva pentru fete înalte, pentru că se folosesc la ședințe foto, se mai folosesc la prezentări, dacă sunt prezentări și atunci trebuie să arate bine pe ele. După aia se refac în orice altă mărime, că doar nu sunt toate clientele modele și nici nu-i scopul ăsta. Încet, încet și dacă sunt doar câteva pe sezon care aleg un model de-a meu în loc să vină cu o poză de pe net, pentru mine e super succes și sper să fie tot mai multe.